Salutare, îmi vorbesc cu Nepsron, pe canalul nostru Miro Boland și n-am mai postat de o grămadă de timp pentru că am așteptat să-mi vină microfonul ăsta nou. Aici o să vi-l arăt mai încolo pentru că o să se audă foarte urât dacă încep să-l mișc. Suntem pe GTA 5 după cum puteți vedea. Și m-am gândit așa de început să ne jucăm un frumos deathmatch. Dar cât timp așteptăm așa să mai vorbim, sprintene încă nu am, știu. Da. Deci aș vrea așa să fac mai multe episoade cu GTA 5, cu League of Legends. Minecraft nu cred că o să mai fac, nu știu sigur. Dar deși am văzut că chiar dacă au fost cam proaste episoadele alea, tot am făcut ceva vizionări și ceva like-uri, adică na, aveam mai multe dislike-uri, dar e de așteptat pentru că se auzea oribil. Dar totuși așa m-am uitat pe canalul meu și am văzut că aveam ceva like-uri, aveam ceva vizionări, totuși la niște videoclipuri la care am lucrat, dar am văzut că vă place și am gândit, băi, hai să nu mă las totuși, dacă mi-a venit și microfonul ăsta nou și am un microfon nou. Bine, încă nu sunt făcute toate setările la el, deci s-ar putea în episodul următoare să sune mai bine. Da, eu nu prea știu, nu prea îmi dau seama cât de tare vorbesc cu căștile pe urechi pentru că exfoliază foarte bine sunetul. Dar sper să vorbesc destul de tare sau destul de încet, să nu țip prea tare. Am intrat aici în deathmatch. Stai așa, nu pot să-mi aleg ce armă vreau eu. Pentru că nu prea îmi place assault rifle-ul ăsta. Nu pot. Uite că pot să... Dar n-am armă. Pot să arăt decât muie. Nu-i bine. Ia să vedem noi aici ce facem. Da, el îmi vedea capul, eu nu. Foarte tare. El îmi vedea capul, eu nu-i vedeam capul. Foarte tare. Da. Un foarte bun început. Am jucat-o foarte prost pe aia. Că-ți văd și eu capul acum de te încărcat. Deci, băieți, chiar dacă eu am level 152, în totalitate eu nu am jucat pe contul ăsta, deși ăsta e contul meu. L-a jucat un băiat pe el. Băiatul ăla m-am certat cu el, așa că acum era contul meu, numai că acum o să joc numai eu pe el. Deci eu normal aș avea undeva la level, să zicem 40, cât am jucat pe cont, aș avea level 40 dacă aș fi jucat numai eu. Deci, restul mi-a făcut băiatul ăla. Și când am luat contul, deci nu mai avea nimic, nu mai avea bani, nu mai avea nimic. Restul am făcut eu. Deci să știți, chiar dacă a jucat altcineva pe contul meu, tot ce este făcut de el este levelul și cam atât. Că se pare că noi câștigăm, suntem 9-3, am văzut acolo, deși ar trebui să joc eu mai bine, pentru că se poate întoarce meciul imediat, dacă nu suntem atenți. Am primit și niște bani, dar nu știu ce. Nice. Power player. Frumos. Ia, hai să merg aici să-mi iau armura asta pentru că am nevoie de ea neapărat. Am văzut că toți au, numai eu nu aveam. Bun, dă-mi pe asta, tati. Asta e mai bună. Asta îmi place și mie. Hai, coi, m-a văzut ăla serios?
Vai mamă, dar ce-mi dă la cap, tati, îmi dă bine la capăneață. Doamne, ce dracu am zis? Ce dracu am zis? Îmi dă bine la cap. What the fuck, am zis că căpăneat. Da, îmi cer scuze pentru aia. Nu prea știu să fac PvP, dar sper să mă îmbunătățesc. Sper să mă îmbunătățesc în următorul episod. În următoarele episoade, de fapt. Să nu mai joc așa ca o molâscă. Am trecut prin foc, dar am văzut că nu mi s-a întâmplat nimic, deci e ok. Nu prea e bine să fac 1v1. Hai că l-am luat, perfect. Încerc să trag cât mai mult la cap. Deși nu prea știu cum merge recoil-ul pe jocul ăsta. Cum am zis, sunt un fel de noob. Bine, nu sunt chiar noob, doar că nu prea am învățat jocul pe totalitate. Asta-i tătică. Kill a player with a melee attack. N-am văzut asta. Mi-a dat 7000 punicel. Bine, fac mult mai mulți bani din misiuni de CEO, dar merge și asta. Adică asta e mai fun, așa, știți. Ia să vedem, deci am avut 5 cu 3, ăsta a avut 14 cu 1, foarte bine. Hai să-i dăm un like la misiune. Nu pot să mai joc încă o dată? Replay. Nu o să mă jucăm încă o dată, băieți. Uite, măcar unul cu mine. Dar nu știți ceva? Nu știu ce s-a întâmplat exact, am dat quit, dar cred că s-a dat replay. Deci vreau să mai jucăm încă un deathmatch. Ca să nu fie așa episod foarte scurt, deci vă uitați la cât vreți voi, dacă nu mai vreți să vă uitați la încă unul, puteți ieșiți de pe acum, dacă vreți să vă uitați, foarte bine. Sper să vă placă. Mamă, dar suntem cam puțini aici, atât că... De care ăla de Ion, îi dăm invite. Haideți băieți, intrați băieți. Hai că nu mai intră, deci băieți, mă scuzați că n-am mai făcut încă un deathmatch, dar va urma încă un episod cu deathmatch și după aia vom mai face și alte chestii interesante. Deci, până în următorul episod, la revedere!